Începem cu trenul inferior, pendularea membrului inferior. Asta a fost pe direcția înainte-înapoi, acum pe direcția stânga-dreapta. E important să fie mișcarea din tot corpul, nu doar din picior. Adică liberă, să mișcă un pic și brațele și umerii. La fel și aici. Și din brațe, pentru echilibru. Și este și un pic de rotație la coloană. Apoi, pentru rotația la membru inferior, avem așa. Aici, în interior și în lateral. Undeva la 20 de repetări pe fiecare picior. Apoi la trenul superior avem așa. Pendularea în plan sagital. Sus, cu tot cu rotație de umeri. Rotația e cu umărul înainte pentru brațul care se duce în sus. Sus, sus. Apoi partea mai dificilă, cu tot cu coordonare, de sus până sus, trec încă o dată și mă opresc. Sus, trec încă o dată și mă opresc. Nu iese dacă nu lași umerii liberi să se ducă într-o parte și în cealaltă parte. Este esențial ca să iasă mișcarea. Apoi în plan frontal, în lateral, hop. La fel, las și corpul să se miște, ca să se miște un pic și coloana, nu doar din brațe. Idealul este să se simtă ușor stretching la nivelul pectoralului. Apoi, tură completă, într-o parte și în cealaltă parte. După asta, cum aici am făcut fix în lateral, aici fac ușor spre înapoi. Înapoi și sus încep. Trebuie aici să se simtă și mai bine întinderea la pectoral. Apoi cobor mai spre orizontală, unde apare și o rotație din coloană și implic și oblicii pentru stabilitate la capătul cursei. Nu las moale. Și pendulez brațele astfel încât să păstreze din moment, să nu obosească tare umerii în timpul încălzirii. Iar la final, aproape de sol, în care e mai mult mișcarea din coloană, piciorul duc opus de cum se duc umerii. Deci umerii se duc spre dreapta, piciorul drept se duce spre stânga. După ce am terminat, rotația la brațe, adică de aici, prima oară pe jos în interior. Idealul este să fie o mișcare fluidă, să mă folosesc de inerție de aici în jos, astfel încât să nu obosească umerii. După aproximativ 20 de ture, las complet, la fel folosesc inerția. În general aici fac 8 repetări. După ce am terminat cu asta, continui rotația în celălalt sens, deci pe jos, acum în afară, în exterior. La fel, 20 de ture, după ce am făcut cele 20 de ture, continui cu tot
brațul cu umărul. Și cam asta este. Și la final fac 10 cercuri spre înapoi, lente, circumducții. Și apoi spre înainte. La astea nu folosesc mult inerția ca să implic mai mult musculatura și să solicit un pic mai mult, să ating amplitudine mai mare, dar fără inerție.